Bine. Noapte bună. Nu mai urlu. Da? De. Nu. Exact. Exact. Noapte bună, doamna mama lui Vlad. Efectiv, good night, nigga. Noapte bună, mă, ta Vlad. Buenas noches, nigga. I see you tomorrow. Ce-i dă-o pulcur să mâncați și pula ta? I-a dat, cât i-a dat 190 aproape? 190 dat. Crazy. Și are și 80 de cai. Mamă, Orochi versus și Or a fun game. să fie distractiv în care poate să dea mai multe bash-uri. Why is he bricked? Uite, Why was he bricked? de ce repare? Hai să mă la de 26. Why is he bricked? Haide. Hai, da, bine. Ups. Oh! Umede eu. Todo. Mereu. Da, numai asta face, o să te spută numai așa. Are și timp și de BM, ești prost? Salut. Bine, tu te joci Orochi. Stai așa să vezi până mă prind eu ce faci. Stai așa să vezi. Mă prind eu I don't know, Lil bro. și negru neuleiat. M-a zis cur mic, negru și neuleiat. Mods. Bă, dar recovery pe piciorul ăla să-mi ba pula. Numai asta face coaie. Numai asta face coaie. Stai, nu, că se așteaptă la aia. Ora să mă bat în Numai pula aia. de Orochi, e pula mea. Numai aia pierdut face, frate. Deci e atât de slab. Stai așa să vedem. Următoarea dată. Stai așa să văd. Așa cum o să-ți facă numai asta. Stai. Ah, dacă... Nici n-am vrut să fac un cancel la căcatul ăla. Na. Merge ca să facă cancel. Ce slaban să-mi ba pula. E jucător de Orochi, să crede șmecher că face niște mix-up-uri acolo și... Ce mic s-a pus coaie că n-am făcut nimica, efectiv. Face aceeași opener și are același combo. Nu, nu. Hai că am și-o comburi. What? Da, aia nu știu ce a fost. A, așa asta să-ți facă, fii atent. Mamă, dar... Nu, dar nu mai face piciorul ăla. Bă. Backseat Gaming, shut the fuck up. Nu, are dreptate. Că a făcut... Oh, nice. Na. Nice. Ce mă, crede că mă face ăla așa ușor. Bă, bine jucat. Eu pierdeam. Pula mea 0-3 făcea ăla. 0-3. Acum, na, că mă bate, eu știu că am făcut comeback cât de cât. Cam. Acum stai să vezi ce... Da, mă, bine, stai așa să... Faci N-am aici eu ochi. când astea. Bun. Oh. Hai că n-am eu timp de astea. Și pe mine.
You think you the shit? You're not even the fart! You think you the shit? You're not even the fart, bro. You're not even the fart. You're not even the fart. Dă-te în pizdă, mă, aia a fost. Asta e, noapte bună, nu mai...